Așa, 3 în spate, 4 în față. Sau 4 și 4, cum vă convine. Vă așezați în poziție și nu începeți până când nu dau eu startul, da? Dați-vă mai în spate! 3, 2, 1, start! 1, 2, 3, 4, nu vă grăbiți, 5, 6, faceți pe numărătoarea mea, 7, 8, 9, 10, nu vă grăbiți că muriți, 12, 13, 14, 15, a murit un concurent, 16, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, încă un concurent care a murit, 28, 29, Flocatul a murit, dați fire! 31, 32, încă un concurent care a murit, Opa! Cineva face și pe un picior acolo. Continuăm, continuăm. Cineva încă unul care a murit. Continuați, continuați, continuați. Nu pe genunchi, continuați, continuați. Trâșor. Aici e clar câștigătorul. 40. 41. Aici, clar. 42. Clar. 43. 44. El a murit. 45, 2 concurenți, 46, 47, 48, 49, 50, continuați, 51, 52, el acolo trage emuța de coadă. E clar, aici e câștigătorul, aici e câștigătorul. Bravo, felicitări! Clar, felicitări! Este aici, un podium de la Moschino, pentru mine. Și o cămașă Craiova Forum. 20 de puncte Craiova Forum. Și 20 de puncte Craiova Forum. Podiumul tău, ăsta e podiumul. E foarte, foarte știut. Să-ți stăpânești sănătos. Felicitări! Felicitări tuturor concurenților!